Bună ziua, mă numesc Aram Octavian și este primul meu video, dacă sincer. Nu știu dacă știți cineva, eu cred că alții să regăsească în video ăsta tema asta, când te muți dintr-o parte în alta, iar dintr-o parte în alta, știi, și cu prietenii deja. Deja grupurile astea sociale sunt formate, știi, deja ei sunt prieteni cu prieteni și tu așa o leacă ești prin afară, parcă nu mai ești luat așa în serios sau așa pricalezi de tine, așa și așa a fost tot timpul. Adică eu în satul când am crescut de mic acolo, chiar așa mă înțelegem foarte bine cu tăți, nu știu, aveam, nu știu, ca copii ne jucam, era interesant, chiar și eram și lider de multe ori și interesant a fost. Când m-am mutat în Pelevan, în sat, băi, și de greu e, gândurile fug prin toate părțile. Nu știu, așa m-am simțit respins că m-am simțit abandonat. Nu putem să fac o conexiune cu colegii, cu cunoscuți, adică viitori cunoscuți din sat, nu putem să vă fișez. Și de la vreo 12 ani, eu la 14 m-am mutat, de la vreo 12 ani mama ne-a cumpărat primul calculator și cam am început eu să stau în jocuri, Warface era pe atunci, Warface. Jocuri de astea contra, cum ședeam foarte mult prin casă și e că care a fost problema, am venit și am văzut că nu prea mă dau ghine cu colegii, că mă dau ghine, dar simți că nu ești luat în serios, parcă așa totuși îți bate o leacă joc de tine, te iei peste picior și așa o leacă mama în depărtare de și am început mai mult prin jocuri video, prin toate, mai mult pe calculator, pe internet, asta, pe foarte mult timp am pierdut cu asta. Deja anul ăsta e a 12 ani, adică nu joc de mult, de vreo 8 ani, 7 ani jocuri video, dar totuși internetul ăsta e ca fiecare, deja e legat de tine. Și că așa m-am deprins și am început mai puțin a comunica și mai puțin și mai îndepărtat cu oameni, deși sunt o persoană extrovertă, da, foarte, îmi place să socializez, îmi place de mic, dar când nu-ți sprinești, parcă mai puțin și mai puțin, parcă te stângi și tot așa, e ca an de an mai puțin comunicare, mai mult prin casă, mai mult, da, mai plecam la fotbal seara, mai încolo, dar nu e și aia. Am terminat nouă clasă, ar să fie foarte bine pentru mine, benefic dacă ar să continui, marcă 12 clasă, nu știu, universitate, deja ar să-mi dai nu vrei stimul și dar așa eu am terminat nouă clasă și eu trecut 2 ani, în a 8 și a 9 și am terminat-o și nu m-am dus nicăieri și am lucrat mai încolo, dar ne lipsă foarte mult să învăț skill-ul și al de socializare, adică nu vrei la școală, în clasele mai mari, la universitate, la asta îl înveți cât de cât, totuși dacă nu ești un droger ca mine, care chiar și din casă și le-i fric. Și e că așa cu timpul s-a apucat frica și ea, m-a apucat și mai tare și mai tare și mai tare. Și când m-am trezit, 24 de ani. Deși eu conștientizez lucrurile astea de vreo 2 ani deja. Eu practic n-am niciun prieten bun așa. Nu că să mai zic prieteni mulți. Am cunoștinți care mă cunosc, gen, așa, salut, dar nici așa, știi, chiar așa un grup de prieteni cu care să ieși sau să faci năzbâtii până la atâta sau prostii sau chiar ceva interesant sau să te duci la vânătoare de ceva. Nu știu, prosta m-am trezit că nu am. Nu știu văpșea socializa, nu știu și teme să discut cu oamenii care întâlnesc noi. Prosta așa capul meu e gol, e zero. Nu știu cum să-mi fac prieteni noi. Chiar așa sunt într-o stare, de multe ori chiar îmi vine așa, nu știu, ori că-s diferit o leacă, ori că-s așa, băi, parcă am tățșare și cum spune în cap, dar e că așa, eu cred că foarte mult internetul ăsta m-a stâns, tot YouTube privim, cred că toți anii ăștia mii de videoclipuri de prostii, începând de la inteligență artificială până la poker,
numai și nu m-am uitat despre sport, despre, băi, teme așa, o mulțime, care, ea ca și efect ne-a dat tot internet și tot, non-socializarea asta, și că m-a adus așa într-o stare, ai că zici când ești din mic și nu-ți place să discuți cu oameni, nu vrei, dar eu vreau, dar nu pot, nu am curajul și ăla, nu știu cum, nu știu și, nu știu despre și, nu știu cum să mă leg cu omul și ăla, nu știu cum. Astea care se învață din mic, vrei, nu vrei, eu nu știu cum le-am scăpat și nu le-am învățat, e că așa s-au primit și îmi pare rău de fonă în spate, asta e mai bine, nu găsești așa un obiectiv 50 mm pe o cameră crop care chiar ai nevoie de o cameră de vreo 7 metri că să te iei așa. Mi-a luat și mai că deși dacă sincer după dorințele mele și după senzațiile mele văpși am vrut și cu chelea, că eram până am cu pielea goală așa aia, dacă sincer îți vă arăt, eu cu pielea. Prosta ne-a luat maica deasupra și lasă-o să meargă, măcar cât de cât să arăt tipa, bine, sau măcar în primul videoclip să arăt bine. De multe ori așa nastrat n-am nenea crujai și cum spune, pohu de, indiferent de ce spun alții, dar totuși așa, de multe ori așa sunt presiuni foarte mari și ați creat despre mine și ați gândească și de atâta mă gândesc că dacă aș intra cu alte persoane în contact, chiar mi-e frică și a spui, dacă nu spun ceva corect, dacă nu spun cum trebuie, dacă nu știu vreo temă să discut mai departe, să continui subiectul și tot așa și chiar nu știu ce să fac. Chiar nu știu, sunt așa de multe ori mă apuc de o stare de asta, așa emoțională puternic, chiar reală ți vine să plângi câteodată, chiar ești singur, prea singur, porque ești singur pe lumea asta, nici cu familia nu o duci tare ghine, să spunem, da, n-ai prieteni, chiar și până atâta când ai nevoie chiar de o urgent să te iei cineva cu mașină sau să te ajute cineva cu păi n-am cui suna, sincer, am contacte, dar nu sunt cele care trebuie, nu sunt chiar. Carace, asta am vrut să discut. Poate că cuiva e cunoscut tema asta, mai dați-mi niște sfaturi, poate ce să fac, adică cum să o apuc, dar nu sfaturi de astea care gen, dar chiar și poate cineva care chiar a trecut prin așa situație și cumva a ieșit. Pentru că la mine deja s-au creat un comportament ăsta foarte profund, deja la 24 de ani deja creierul e foarte creat, niște fobii de astea, dacă le chiar și foarte greu să ieși dintre ele, adică nu te ajută sfaturi de astea, hai, du-te pe drum și care chică asta, chiar niște pași concreți. Pe internet am căutat, dar toate prostiile și toate nebunile. Și deși filmează acest vlogul ăsta, videoclipul ăsta, nu știu, să măcar comunicarea asta să nu ne-o pierd deja, că mă uit că de multe ori și mă bălbe mai, dacă sincer, dacă nu comunici de multe ca o limbă care o știi, spre exemplu și care știu a doua limbă, știu lucrul ăsta, că tu dacă nu o comunici de mult timp, tu te începi a bălbâi la început, așa și eu deja mă încep a bălbâi, dacă sincer, cu persoanele, cu asta, nu prea comunic, nu prea ies în contact chiar. Și măcar camera, măcar cât de cât să grăiesc cu dânsa și poate cineva mai vede videoclipul ăsta, poate să regăsește între însă, nu mă să regăsească cunoscuți nici neamurile mele, că ni rușine de la început încă. Să part și eu așa mai filozofică, mai am citit cărți și teme și toane de videoclipuri și așa o leacă minte așa mai spre filozofie, mai spre sensul vieții, mai dacă sincer. Și cam pe canalul ăsta de la început, poate. Cred că ați găsit și videoclipuri de astea să mai scot pe anumite teme. Da, și vlogging-uri, poate că îmi place să încolo în casă arăt ceva, să călătorii, dar nu anume călătorii, traveling, dar anume ceva challenge-uri, anume ceva situații reale de viață. Nu știu, așa m-a mai ușurat după ce am spus toate astea. Deși am cui spun, dar parcă nu mă aude, dacă sincer, știți, așa, sau poate mă aude, dar nu știu, mă sunt mult mai ușurat, că am spus, poate la mai mulți oameni, eu nu știu cât să a privi 10, 50 de oameni, 100 de oameni, 1000 de oameni, videoclipul ăsta, dar tot și așa, parcă mă sunt o leacă mai cu inima împăcată, mai, parcă am luat așa o cheatră de pe suflet, dacă sincer. Îmi pare rău pentru accentul meu, pentru românii care privesc acest videoclip, să încearcă o leacă,
Bă, și n-am închis fereastra și geamul. O să încearcă să descifrez limbajul meu, că așa e la moldoveni, o leacă mai greluț. Și mulțumesc mult pentru ascultare și sper că să o găsiți cineva în videoclipul ăsta. Și dacă mai sunteți ca mine, putem face o grupă acolo și poate, nu știu, ieșim cumva și poate ne spunem unul la altul și cum să ieșim din toată situația sau chiar bine, numai bine și nici nu știu ce să vă spun, dacă sincer, primul videoclip, adio, ciao.